Sunt David și astăzi ne vom juca labirintul cu șoarecele. Și știți că noi aici suntem cum ar veni blocați într-un labirint de brânză sau de cașcaval cu șoarecele. Un șoarece gigantic. Din fericire știu unde sunt cheile. Că am mai jucat, off camera, m-am mai jucat. Să nu uitați să apăsați pe butonajul de like și de subscribe. Asta m-ar face fericit. Și dacă apăsați, poate o să fac un short care o să fie finalul de la acest joc. Da, o să fac un short care o să fie finalul de la acest joc. Și unde ne-am dus? Dar știu codul. Îl ghicesc din prima. Stai un pic. Așa. E așa. 3, 8, 4, 2. Atât de ușor. Ce ușor. M-am necat. Nu prea îmi place. Nu prea îmi place. Trebuie să merg unde e lumină. Uitați o scară. Uitați o scară. Hai să mergem pe ea să vedem unde duce. Am picat. Dar hai să vedem unde duce. Hei, am văzut ceva acolo. Eu nu mai fost pe aici. Da, că tare mult te-a dat. Te-a dat pe acolo, pe sus. Te-a dat... Da, te-a dat mult departe. Și aici avem cheia roșie. Și cred că o bucată de brânză. Unde m-a dus? Nu, iar trebuie să fac. Trebuia să iau cheia roșie. Vai, ce nu-mi place. Dar nu știam. Credeam că îmi dă brânză, dar de unde sunt de? E și șoarecele aici. Deci care nu poate să vină. Măcar aici, ăsta e safe zone față de șoarece. Și trebuie iar să facem... nu, ne-a dat direct aici. Și-am luat brânză. Ia? Am luat suc. Radio-ul ăsta face ceva? Nu. Cheia roșie. Și aici este exit-ul. Aici ce e? Aici e un hobby. Știu să-l fac. Simplu. Să vedem ce găsim la final. No, aici am căzut. Așa, din a doua oară am terminat-o, încă o bucată de brânză. Și aici, în sfârșit, e exit-ul. Aici îmi trebuie o scândură. Dar am picat. Safe zone. Bun. Acolo nu știu ce e. Noi trebuie acum să găsim am găsit-o. Și lemn acum. Iar trebuie să mă duc acolo. Da, aici trebuie să facem mii de drumuri. Și e și la labirint. De aici ne-am întors. Nu. Laud. Să știți că sunt numai eu în joc. Da, sunt numai eu.
Bun. Aici n-am avut niciodată cheia. Nu știu unde e. Dar vom afla. Dacă se strâng like-uri și subscribe. Da. Și ne ducem la exit și punem lemnul și din câte am văzut că acolo ne dădea cheia albastră. Așa am văzut. Bun. Așa. Așa am văzut. Bun, am pus lemnul. Să nu cădem pe lângă. Și cheia albastră. Da. Și acum trebuie să găsim cheia albastră. Și dacă ne prinde, am cam pierdut itemul. Era să dau un nas pe el. Oh, să nu fi... Nu m-am pierdut itemele. Oh, ce bine. Dacă nu știți ce înseamnă itemele, înseamnă astea care le am eu. Astea sunt. Am crezut că mi le pierde dacă am pierdut. Aoleu. E păcat că e încă o bucată de brânză. Era să mă prindă, dar l-am păcălit. Am păcălit. Aici am venit la Vreau să găsim. Cred că tot acolo la... acolo sus. Cred că e ușa. Papa. Și cred că pe aici e ușa. Și trecem pe cealaltă parte, da? Încă o bucată de brânză. Încă o bucată de brânză. Ia? Bun. Acum trebuie să ne mișcăm repede, că știu ce e asta. Nu. Hai pleacă. Avem treabă. Hai pleacă. Am 30 de secunde, n-am timp de tine. Da, cred că la 30 de secunde s-au dus. Dar nu știu unde e, asta e faza. Aici e de den. Gata, știu, în partea asta, dar nu știu dacă mai am timp. Nu, s-a dus. Și trebuie să mă duc acolo. Incredibil așa ceva. Incredibil. Și ar veni pe mine. Ca să știți, eu sunt numai eu pe server, uitați. Dar dacă vreți să mă aveți la Roblox, uitați, așa mă cheam pe mine. Daniel Davei linie jos 037. Așa. Acum știu unde e ușa. Sau fiți atenți. După ce apăs buton, dau reset și mă duc repede la ușă. Bun, reset. Hai mai repede. Se deschide ușa. Să nu vină din partea asta, din față. Yay! Știam eu că avem timp. Dar unde e gaură? Nu, era... Așa. Și știu că undeva prin labirintul ăsta, cu brânza, știu că puteți face ceva cu ea, dar nu mai știu unde era. Uite-o, da, uite, 9 din 9. Aici se află finalul. Stați că vine. Bun, aici e safe zone. Acolo se află finalul. Dar dacă vreți să aflăm finalul, trebuie să apăsați pe butonajul de like și pe subscribe, dacă vreți. Și o să fac un short, doar dacă vreți voi decideți. O să fac un short
în care ce o să se întâmple la final. Eu am fost David, papa.